live din sala polivalentă din București, Full House, la Dynamite Fighting Show 20, ediția aniversară, după 5 ani de zile s-a întors unde s-a născut. Momentul adevărului 2, suntem în fața unui super fight de categorie super mijlocie, în colțul albastru, l-așteptăm pe Ali Göktürk Benli! Momentul adevărului, gala Dynamite Fighting Show, aniversară cu numărul 20. Cătălin Moroșanu a tot dus cu lupte cu turcii de-a lungul carierei. Iată că și alți luptători din circuitul Dynamite se bat cu turcii. Își face apariția polivalenta din București, Ali Benli. Luptător de 23 de ani, el va avea ca adversar pe Andrei Leuștean, cu 9 ani mai în vârstă, luptătorul din România. Este o afacere de familie pentru turc, antrenat de Ahmet Benli și Hilal Benli. Iar adversarul său sosește acum în colțul roșu, Andrei Leuștean! Și atunci pe Leuștean, foarte susținut în această seară. Foarte multă lume a venit să-l vadă pe Leuștean, care acum stă la București. De o perioadă bună de timp și se antrenează la sala lui Cătălin Moroșanu, la Academia lui Cătălin Moroșanu. Da, este și antrenor acolo. Exact, un sportiv cu 13 victorii, 6 obținute prin knockout și 3 înfrângeri. Are 32 de ani Leuștean. Da, un obișnuit al gaelor de kickboxing din România. Un luptător spectaculos. Ce interesant, Andrei Leuștean a fost întrebat care este luptătorul lui preferat și a răspuns sincer, Andrei Leuștean. Este bine că are o părere bună despre el. În anul 2015 a avut un an excepțional, a fost campion mondial de amatori la Vilnius, în Lituania, campion european de Muay Thai, tot la european, tot la amatori. Dar la Larnaca, Cipru, are foarte multe medalii, foarte multe trofee de-a lungul carierei, Andrei Leuștean. La colțul tău în această seară și greul Valentin Bordianu, și el acum la Academia lui Cătălin Moroșanu. Avem colțul albastru, un sportiv în vârstă de 23 de ani, care reprezintă Turcia, 76,1 kg, 1,80 m înălțime. A susținut până acum 9 meciuri, 6 victorii, 6 obținute prin knockout și 3 înfrângeri. Reprezintă Gala One Fight Club. Este antrenat de Ahmet Alparslan Benli și Lehize Hilal Benli. El e Ali Göktürk Rice Benli! Ali Benli, un luptător pasionat de karting și de knockout. Sportiv în vârstă de 32 de ani din București. Greutate 76,6 kg, 1,78 m. În palmares are 16 meciuri cu 13 victorii, 6 obținute prin knockout și 3 înfrângeri. Reprezintă Academia Cătălin Moroșanu, antrenor Mihai Smărădescu. El e Andrei Leuștean! Cu croșeul de dreapta promite să facă ravagi în această seară Leuștean. Yamato Zaharia. Fighters, to the center. I want a clean fight, listen all the time to my comments. Don't hit in the back of the head, shake hands if you want. Good luck. Yamato Zaharia revine ca arbitru de ring între Benli și Leuștean. Da, și start în acest match. Leuștean face pași măruți către adversarul său, a încercat turcul o lovitură. Vedem cum decurge o nouă luptă între
moldovenii lui Cătălin Moroșanu și turci în galele Dynamite Fighting Show. Oh, ce stângă bună, cum l-a oprit din acel atac Leuștean pe adversarul său. Da, lovitură la corp și la cap pentru Leuștean Caichic acum. Ben Lee dă semne că n-are nicio problemă. Lovește puternic și larg Ben Lee. Încă o serie frumoasă din partea lui Leuștean. Ratează Ben Lee acolo două lovituri. Este Ben Lee într-un cuvânt, nu da. Ca la Bruce Lee. Da, nu e, nu e cu pauze, e Ben Lee, da, nu Ben Lee. Dar nată turcul să sară la bătaie, însă cel care lovește foarte bine este Andrei Leuștean, susținut puternic de publicul bucureștean la sala polivalentă. Asta ne aduce aminte de prima luptă a lui Cătălin Moroșanu în gala de debut Dynamite Fighting Show, prima ediție aici la Polivalentă. Ce atmosferă a fost la lupta epică cu Freddy Chemaio, o luptă câștigată de Cătălin Moroșanu, și ce rău începuse acea luptă pentru Cătălin. A fost o bătaie fantastică și a reușit să-l învingă pe Chemaio. Ratează high kick-ul Ben Lee și încasează lovitură. Întorcându-se cu spatele, turcul a fost punctat de adversarul său. Bună seria lui Leuștean. Tot încearcă din întoarcere o lovitură Ben Lee. L-am văzut pe turc încercând să-l fixeze pe Leuștean, să trimite acea lovitură din întoarcere. Acum Leuștean peste adversarul său. Bună stânga la corp. Da. Excelentă lovitura și Ben Lee rămâne în picioare. Se închide foarte bine turcul la seriile de brațe pe care le trimite la cap Leuștean. Face foarte bine că mai lovește și la corp, să-l deschidă pe turc. Către golul său de Yamato Zaharia. Ce final de rundă pentru Leuștean. Păcat că n-a mai avut acolo 10-15 secunde. Era o șansă bună pentru el să facă knockout pe adversarul din Turcia. Hai să revedem momentele bune oferite de Andrei Leuștean, care, iată, la 32 de ani rămâne același luptător inimos, același luptător explosiv. A avut o serie foarte bună Leuștean în ultimele secunde. Turcul cumva pierdut după ce a încasat această lovitură de genunchi la corp. A cam întors spatele, a încercat să se apere cum a putut. A lăsat și brațele jos și astfel Leuștean a putut să declanșeze acea serie de lovituri la cap. Pe Leuștean, ce privire avea înainte să înceapă runda, a hotărât să-l mănânce pe acest turc. Parcă nu. Bă, dar ce de mare în ochii lui Ben Lee, care ajunge la podea după ce încasează acea lovitură. Nu este însă numărat. Hotărât să termine lupta Andrei Leuștean. Ce spectaculos acel high kick din întoarcere pe care l-a trimis. Acum iată-l și pe Ben Lee capabil să ofere o ripostă. S-a rostogolit acolo pe Ben Lee. N-a avea șanse de reușită atât de aproape acea lovitură din întoarcere. S-a zbătut cum a putut turcul numai să-l surprindă pe adversar. Da, tot încearcă din întoarcere acea lovitură Ben Lee. Hai să vedem cum va decurge această atacă lui Leuștean.
A reușit să plece Ben Lee de acolo. Însă se anunță două minute crunte pentru el și în această doua repriză. Croșet de dreapta bun pentru Leuștean. Încă o dată fixează acolo, da, croșet de dreapta, upper cu de stânga. Leuștean tot mai hotărât să termine înainte de limită această luptă. Midkick-ul lui Leuștean, high kick-ul adversarului. Leuștean pune presiune, nu lasă deloc pe adversar să respire. Oh, da, forța pusă pe acea lovitură turcul. Ben Lee încearcă să revină în meci. Dreapta bună lui Leuștean, încearcă încă una. Parcă se rupe în două Ben Lee după aceste croșee puternice pe care le trimite Leuștean. Vine și cu directa de dreapta în atac, blochează Ben Lee. Dreapta la corp acum, Leuștean face pasul înainte, încearcă și adversarul său o serie, ratează aceste lovituri. Foarte bine s-a retras Leuștean. Da. Pas în spate, pas înapoi pentru Leuștean atunci când turcul încearcă să lovească. Stânga dreapta pentru Leuștean, încă lovitură cu brațul drept peste garda lui Leuștean. Croșeu de dreapta pe care îl trimite Ben Lee, însă ce frumoasă a fost schimba lui Leuștean și revine luptătorul de la Academia Cătălin Moroșanu în ofensivă. Ratează aici lovitura Leuștean, dar rămâne pe pas înainte, ratează și Ben Lee, a blocat Leuștean lovitura turcului. S-a lovit de un scut acolo, lovitura din întoarcere pe care a trimis-o Ben Lee și acum încasează această serie de pumni turcul. A lovit după stop și acum Leuștean, hotărât, pleacă în atac, serie de brațe directe, coșea de dreapta și din nou Leuștean se bate de gong Ben Lee. Face ce face Ben Lee, rezistă 2 minute 55 de secunde, după care are probleme cu Leuștean, probleme mari, că și pe parcursul reprizei are probleme, dar poate fi decisiv de multe ori Leuștean. Convins că și strategic atacă total atunci Leuștean, știe că mai sunt exact câteva secunde și cu toată energia, cu toată puterea se aruncă asupra adversarului, că știe că oricum se pune gongul. Exact. Și are timp să-și tragă sufletul, să-și revină. Și acest ultim atac al lui Andrei Leuștean. Două croșee de dreapta, două ciocane pe care le-a trimis acolo. Și așa s-a încheiat runda. Da, să vedem cum arată această ultimă repriză. Cum altfel decât cu Leuștean, care începe în atac, răspunsul turcului. A venit frumos cu dreptul stâng din față, un jab care și-a atins ținta directă, scurtă. O dreaptă trimisă de turc, s-a retras Leuștean. Cearcă să se apropie Leuștean, o dreaptă bună la capul adversarului, luat în brațe acum Leuștean de turc. Galeria lui Andrei Leuștean își face treaba, susținută pe durata trecului. Și ce frumos a lovit cu piciorul din întoarcere turcul, însă pare făcut din piatră Andrei Leuștean, nu s-a clintit și iată-l acum plecând din nou cu seria de brațe în atac. Dreapta la cap, high kick acum și turcul e din piatră și el rezistă la lovitură lui Leuștean. Seria de brațe la corp și a finalizat cu croșeu la figură Andrei Leuștean. Se mișcă și pleacă în atac, încearcă și o lovitură din întoarcere. Nu a avut însă distanță suficientă nici pentru acest medium kick din întoarcere. Acum serie de brațe pentru turc, lovește și cu genunchiul la corp. Îl ia în brațe Leuștean, foarte bine face că îl blochează acolo.
fost o lovitură joasă acuzată de Turc. Leuștean blochează, încă o dată blochează Leuștean dreapta la cap, trimisă spre Turc. Lovește în barajul numit Andrei Leuștean în această seară. Ali Benli. Poate niciun lochi pe interior, vine și cu genunchiul. Acum va lovi. Acuză și o lovitură sub centură Benli. Da, este lăsat Turcul să-și revină un pic. Se apropie din nou Turcul și trimite câteva lovituri. Da, momente bune pentru Benli în finalul rundei. Haki trimis, blochează Leuștean. Dreapta la cap pentru Leuștean. Repriza a treia mai grea pentru luptătorul român. Acum o dreaptă bună pentru el, ratează din întoarcere Benli. Era să face cu totul după acea, după acel braț aruncat din întoarcere Benli. Hai să vedem dacă vom avea și la finalul rundei a treia acea explozie fantastică a lui Andrei Leuștean. Ultimele secunde. Și cei doi se iau în brațe, pleacă în atac Leuștean și lovește și Benli, da, final de luptă. Se încheie această repriză, se încheie și lupta. Cred că două reprize clare pentru Leuștean, prima și a doua. A treia, puțin discutabilă, dar cred că tot Leuștean a luat-o și pe a treia. Să vedem care va fi decizia judecătorilor. Vedem pe Mihai Constantin și pe pistolarul Bombardianu alături de Andrei Leuștean. Spectaculoasă această lovitură din întoarcere trimisă de Turc. S-a dezechilibrat frumos apărat și Leuștean și vedem aici plecând în ofensivă. Mici susținătorii a lui Andrei Leuștean. Da, probabil antrenați de Leuștean la Academia lui Cătălin Moroșanu. Să vedem și decizia judecătorilor. Din partea Armura va fi mânat trofeul învingătorului din acest meci de către domnul Andrei Catană. Nu ar trebui să fie emoții prea mari pentru Andrei Răuștean. În unanimitate, după decizia arbitrilor, din colțul roșu, Andrei Leuștean! Da, nicio surpriză, Leuștean câștigă acest meci împotriva turcului Ali Benli.
Here. Oh.